Vă salut, stimați prieteni! Titlul de astăzi este Ce este Biblia? De la început vreau să specific că Biblia nu este o carte a religiei, ci religia a dat o interpretare Bibliei prin care omul să obțină o liniște interioară, o nădejde falsă prin care omul poate trăi viața așa cum dorește, căutând doctrina care să îndeplinească ceea ce el simte plăcut, confortabil și satisfăcător pentru sufletul său. Numărul acestor doctrine este foarte mare, ceea ce demonstrează neliniștea interioară oferită de aceste doctrine, motiv pentru care se schimbă mereu de la o doctrină la alta, căutând, de fapt, ceea ce religia nu poate oferi. Cea mai mare preocupare pentru liderii religioși este unirea religiilor într-o singură religie. Oare nu aceasta spunea Domnul Iisus? Doresc ca toți să fiți una, așa cum eu și Tatăl una suntem. Este adevărat că Domnul Iisus nu se referea la o religie, ci la o gândire identică cu a Lui. Ce este așadar Biblia? Cea mai simplă explicație sau cel mai scurt rezumat al Bibliei îl putem exprima într-un titlu. Biblia este cartea tehnică a omului. Autorul său este proiectantul produsului, în cazul nostru Dumnezeu. Biblia, ca orice altă carte tehnică a unui produs, conține 3 capitole principale. Scopul pentru care a fost creat, cum a fost creat și condițiile în care execută randamentul optim pentru care a fost creat. Toți cei ce caută ceva diferit în Biblie caută doar o religie. Dacă nu știi pentru ce ai fost creat, nu ai nicio țintă în această viață, adică nu cauți să îndeplinești un scop. Un sportiv are o țintă în viață și luptă pentru a ajunge la acea țintă. Biblia ne arată că omul nu a fost creat pentru pământ, adică pentru această viață vremelnică, ci am fost creați pentru cer, pentru viață veșnică. Pentru a fi toți în cer împreună, trebuie să învățăm să trăim în unitate, să putem conviețui. În cer nu există partide politice, grupuri doctrinare, ci o unitate perfectă. Vă mulțumesc pentru audiție. Voi reveni cu explicații la cele 3 capitole ale cărții tehnice și nu uitați, acest canal oferă noi explicații în demascarea religiei.